Să înțeleg că dumneavoastră sunteți marele erou. Spuneți-mi, vă rog, cum s-a întâmplat? Cum a decurs totul? Am plecat la căutări și noi, ca toți oamenii din comună. Așa. Dumneavoastră împreună cu cine? Cu Trip Gheorghe și Giurgiu Gheorghe. 3 consecveni. Numai dumneavoastră erați? Nu, toți 3 eram când am găsit, toți 3 eram. Așa. Și ați ajuns sus în Petreasa, acolo, nu? sus, da. Și ați auzit strigăte, bubuituri, ați auzit N-am ceva? auzit nimic, până am ajuns acolo aproape de ei, n-am auzit nimic. Numai ne-a trimis Dumnezeu, poate, sau altcineva. În ce stare se aflau ei când i-ați găsit acolo? Era o stare critică. Domnișoara era decedată, domnul pilot era decedat, ăla copilotul sau ce a fost, avea picioarele rupte și domnii doctori se cântau că nu pot răsufla, că să-i le ajutăm să nu... Deci doctorii erau deja acolo? Da, nu, doctorii din epavă. Vorbiți despre ei care erau răniții acolo. Răniții, victimele erau afară, ieșise din epavă, nu era nimeni în epavă, numai care a fost prins. Am înțeles, dar din câte știu, încă nu era mort pilotul. Până au ajuns doctorii și așa, ei au mai fost ceva metode de resuscitare, ceva... Nu erau încă decedați. Nu știu, când am ajuns noi, pilotul era decedat. Am înțeles. Și ce ați făcut pe urmă? Care au fost pașii? Ați anunțat pe alții că i-ați găsit? Da. Și au venit destul de repede echipajele au venit, acolo? Am anunțat la Alba Iulia pe domnul Rusu Mihai și domnul Rusu a anunțat aici în comună și în cât timp au ajuns acolo echipajele? De când ați ajuns dumneavoastră? În jur de o oră și ceva. Echipajele au fost derutate cu televiziunea, le-au trimis la Plana Hol, le-au trimis la Bele și le-au trimis în alte Și ce ați făcut timp de o oră acolo, practic? Am luat victima, domnișoara, și am adus-o aici jos. Eu am adus-o cu o mașină particulară aici în comună. Dar cu ce ați dus-o? Ați dus-o pe targă până la un moment dat? Pe o pătură. Pe o pătură. Dumneavoastră cu cine? Eu și cu Trip Gheorghe. Și domnul doctor care a putut merge pe picioare s-a ținut de noi, s-a mai sprijinit de noi. Și a coborât cu voi? Da. Și până unde? Cam câți metri, câte sute de metri ați dus-o pe pătură? Până să ajungeți la o mașină, la o ceva? Acolo aproape 2 km. Pe pătură? Da. Și încă mai sufla, încă... Nu. Deci nu dădea semne vitale, ceva? Nu. Eroare, cine spune că... Și așa ați făcut cu fiecare? I-ați dus pe rând la mașină? Înapoi și au început să vie oameni, au venit alții consecvenți și ne-am dus și am făcut improvizat o targă, l-am pus pe domnul cu picioarele rupte pe targa aia improvizată, pe pătură și am coborât pe toți și pe cealaltă am mai luat în spate și am scos de acolo. Asta am făcut și mai mult nimic. Și ei se aflau în avion la momentul când i-ați găsit? Deci erau afară. Da. Dar v-au derutat autoritățile la început, când nu știați unde să-i căutați? Cum ați ajuns acolo până la urmă? Apoi aici așa în partea, la cabana Orsoia, s-au tot căutat și nu s-a găsit nimic. Și v-ați gândit voi să mergeți în partea aceea, nu? Dacă nu vor intrat în pământ, dacă sunt pe pământ deasupra. Și vă plimbați prin pădure și n-ați auzit nimic? Ba da, când ne-am apropiat, acolo am strigat. Am strigat noi. Strigați voi și v-a răspuns cineva? Da, v-a răspuns ei. Și era și un foc aprins, am încercat că încercau... Da, au avut ceva, dar nu mai era nimic. O lanternuță au mai avut, un pic de lanternuță, ca o... Am înțeles. Mulțumesc. Asta a fost așa, a fost bine că am putut salva.